de zăpadă, stăpânirile la spadă, vreau să mă răstăvoliți, nu să mă topiți. Să nu mă sfărmați aș vrea, fiindcă mă transform în nea și prefer ca să arăt a minge de omă. Prin omătul alb de-a rurat, când să nu întreb măsura, aș putea să fiu de-ați vrea omuleț de nea. Nu mă stăviți din atins, că sunt pacifist convins și bătaia nu să placă, nici măcar nu joacă. Bulgărașul de zăpadă n-are chef să zac în stradă, sfărâmacii să nu strige, mâinilor de zice. Să fiți blânde, eu vă cer, doar vedeți că-s mihidel, părul capul, haideți să încurajăm! Deoarece cea mai mică fetiță de mai și împutate, trebuie să fim forți și ca acest lucru. Putea să fim de-ați vrea omuleț de nea. Nu să-mi din adins, că sunt pacifist convins și bătaia nu să-mi placă.